Snow! Snow? Vrem, nu vrem, iarna a venit și nouă ne place. Ca atare, în perioada 16-20 decembrie, Pilgrims organizează o super ieșire la zăpadă. Perfect for Christmas time. Dacă ești cadru didactic, s-ar putea să-ți facă cu ochiul oferta noastră. Așa că te încurajăm să te uiți în descriere și să vezi dacă se potrivește pentru tine și pentru clasa ta. It's snowing! Ce trebuie să știi este că noi ne ocupăm de absolut totul. De transport, monitori, activități, săniuțe, prânz, dar și alte surprize. Avem câteva zile la dispoziție și locurile sunt limitate. Dacă ești părinte și vrei ca și copilul tău să se bucure de această excursie, Wow. poți să vorbești la clasă și să vezi dacă reușești să-i convingi pe restul părinților ca să fie alături de noi. Cert este că nu mai sunt multe zile și plecăm la Săniuși. Haideți să dăm sfoară în țară și să vedem care vor fi echipele care vor pleca în această perioadă la Săniuși. Muntele și zăpada ne așteaptă cu drag pe toți. Vă așteptăm! Și încă un aspect. Dacă ești părinte și vrei o excursie pentru tine și copilul tău, wow, ok, lasă-ne un semn. Pentru că după această perioadă vom organiza și alte excursii pentru părinți și copii. Și te vom lua alături de noi. Pe curând!